Gutieră de bruxism sau botox. Dorim să ne păstrăm aspectul tânăr al feții, dar bruxismul este dușmanul care ne suminează planurile. Scrâșnitul dinților, fie că este diurn, fie că este nocturn, ne îmbătrânește cu fiecare zi. Cum? Frecatul dinților este ca și cum mușchii maseteri se duc la sală și se dezvoltă masiv, cresc în volum. Fața, astfel, din ovală devine pătrată și plată. Mandibula iese în evidență. Etajul inferior al feței se micșorează ca urmare a abraziunii dinților. Șanțurile nazolabiale, șanțurile între nas și buze, se adâncesc. În jurul buzelor apar numeroase riduri. Buzele se subțiază. Ce alte modificări ale feței și dinților, modificări estetice, mai apar în bruxism? Aspectul feței devine obosit și îmbătrânit. Nici zâmbetul nu mai este ce a fost. Dinții se abrazează, devin mai scurți, își pierd forma normală, marginile se tocesc. Culoarea devine gălbuie prin subțierea smalțului și expunerea dentinei. Dinții se fisurează, se fracturează și sunt sensibili. Și lucrările protetice suferă, plombele se ciobesc, la fel și coroanele, punțile sau fațetele. Ce variante avem ca să prevenim aceste fenomene? Prima ar fi să purtăm în permanență, adică în fiecare noapte, gutiera de bruxism. A doua este tratamentul periodic cu toxină botulinică care relaxează mușchii maseteri. Tu ce alegi? Scrie-mi în comentarii. Și dacă vrei mai multe detalii, comentează cu vreau. Un om corect informat este un om mai puternic.